dragi prieteni, astăzi o să jucăm Roblox, mai exact Squid Game. Fiindcă am dat de acest joc de pe Roblox numit Shrimp Game. Acesta este o combinație în sezonul 1 și 2 din Squid Game, serialul care a devenit foarte popular în 2021 și a avut o revenire în 2024 cu sezonul 2, în care Ji-hoon, caracterul principal, jucătorul 456, face o revenire încercând să elimine jocurile și salveze viețile celor care nu au bani și au mers să câștige jocul. Cum puteți ști, Robloxul în 2021 a fost plin de astfel de jocuri care încercau să aducă playerul, jucătorul, în lumea macabră a acestor jocuri. Acest joc este foarte popular pentru că este combinația a două sezoane și este și foarte bine lucrat. De exemplu, Raw Squid este unul foarte bun, dar are multe bug-uri, iar el este foarte greu. Trebuie să ai o reacție de o secundă ca să nu fii omorât la red light, green light. Așa că este mult mai greu. Acest joc numit Shrimp Game reprezintă un joc mult mai ușor, având și sprint și multe altele. Cum puteți vedea, ne dă nouă jucătorilor șansa de a da skip la acest dialog, pentru că aceștia în fiecare sezon ne informează despre jocul. Cum puteți ști, în sezonul 2, Ji-hoon cu restul jucătorilor au făcut o rebelitate și au dat o răscoadă încercând să distrugă jocurile, dar aceștia au eșuat. Păi, nu prea poți să faci această rebelitate într-un joc pe Roblox. Așa că totul va recurge conform planului. Nu știați că The Frontman, omul din față, jucătorul 101, aka jucătorul 101, a câștigat jocul în 2015. Iar după aia devenind The Frontman, omul din față. Iar acum, în acest sezon 3, cel mai probabil s-ar putea ca Ji-hoon, cel care chiar încerca să distrugă jocurile, să devină unul dintre ei, un VIP. Ok. Cum puteți vedea, acest joc este ușor, iar multă lume a jucat de final. În jocul Raw Squid au ajuns doar 10 persoane din 100 de persoane, așa că este mult mai greu. Acesta este mult mai ușor, lăsând jucătorul să poată juca o perioadă mai delungată de timp. Am ajuns și odată, dar la Dalgona m-a eliminat foarte ușor, pentru că trebuia doar o dată să faci o greșeală și era eliminat. Aici ai 4 sau 5 ture. Who will be me? Ok. Hai să vedem ăsta. Băga, vieți picioare! Aoleu, nu mi-a mai picat deloc umbrela, dar cred că acum pierd. Facem partea de sus și apoi partea jos.
Ok. Vedeți, e mult mai ușor. Mamă. Bă, nu! Bă, cum vrei să joc? A, bun. Mulțumesc, Doamne. Mulțumesc, Doamne. Mulțumesc, Doamne. Ar trebui făcut o remediere la problema asta. Știu că la Jinxie, caracterul s-a băgat într-o bară de fer și n-a putut să facă. Și avea și pătratul ăla cu foarte multe forme. Care e aproape imposibil să-l faci, da, să-l faci. Dați un like dacă ați urmărit Squid Game. Deci o să ia foarte frumos. Acum avem The Six Leg Pentagonal. Pentagonalul cu 6 picioare. Acest joc, dacă îl știți, 5 persoane sunt legate la picioare și să se facă un minigame tradițional, da? Ca să și aici nu e fiecare, nu e o echipă, pentru că, de exemplu, dacă o persoană sta AFK, ar pierde toată echipa. Așa că fiecare e pe cont propriu. Ok. Acum avem Dagi și trebuie să puneți până aici. Ca să câștigați. Până la penultim. Mai dat. Ok. Deci până acolo. Acum avem piatra zburătoare. Trebuie undeva la mijloc. Ok. Acum avem Gongi. Gongi nu putea să facă gen, da, dar trebuie să apeși să dai click când ajunge linia asta pe verde. Deci trebuie să dai click. Și mai am o șansă și după aia. Am 1 minut 30. Aici avem tirezul, ăsta e mai ușor. Trec cam aproape la final. Ok. Deci că e o școală. Ok. Ok. Da, nu. Și rămâne. Aproape am terminat. Numai 2 persoane mai rămas. 3. Atâta. 21. Acele. Easy. Easy. Ți-am 21. Simt la treilea joc, simt 21. E bine. Hai, jocinai. 18. 17. Câștigam în 400 milioane. Am 412. 412. Nu știu.
Astea în 14. Bine. Oh, you suck. Hai. Oh, you... oh, you suck. Deci acum s-ar putea să fie ori bătaia din noapte, ori mingle, ori bridge, da, cred că e mingle, ori... Ai, bridge, da, ăsta e mult mai greu, că îți ia foarte mult timp. Trebuie să apeși acolo și... da, uite, așa. Space. Aoleu, mine trage. Lăsa. Mamă, nu! Băgam-ne-aș! Cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Să aveți o zi bună!